Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă filmare. De această dată te invit la 2 citiri de tarot, în cadrul cărora vreau să văd ce mesaje are Universul în acest moment să-ți transmită când tu ai intrat pe acest videoclip. Și avem numărul 1, piatra verde, numărul 2, piatra roz. Și acestea fiind spuse, te invit să alegi intuitiv, poți să asculti și ambele numere și apoi să-mi scrii în comentarii care este cea mai potrivită variantă pentru sufletul tău. Și acestea fiind spuse, hai să mergem să vedem. Numărul 1, piatra verde. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc că mi-ești alături. Dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea, te invit cu drag acolo dacă ești curios. Și hai să vedem, dragii mei, numărul 1, ce trebuie voi să cunoașteți în acest moment. Ce trebuie să știți. Numărul 1. Simt aici că ceva se încarcă în viața ta, cumva ceva este în lucru, o relație crește, un proiect, o iubire, ceva se întâmplă aici. Ok, văd aici o persoană matură, da, o persoană, poate e vorba de un bărbat matur sau un bărbat mai în vârstă, cineva care văd eu că trece printr-o suferință. Persoana asta suferă puțin, poate chiar are și niște probleme financiare. Stă așa pe gânduri, într-un loc mai întunecat, într-un loc mai sărăcăcios. Pentru tine avem o veste onorabilă, deci dacă aștepți un răspuns, e clar că acesta este pozitiv. Poate este o perioadă în care ești foarte prins pe studii, poate este o perioadă în care ai foarte mult de citit sau citești niște lucruri aici. E o veste bună, ia uite, o scrisoare și intrigi între femei. Aici văd eu o veste, da, pe care ai primit-o sau pe care urmează să o primești, care agită foarte mult spiritele în jurul tău. Poate să fie vorba despre o persoană, despre un prieten care are niște probleme, sau poate să fie vorba despre o discuție în contradictoriu cu o persoană foarte dragă ție. Realizarea dorințelor. Deci aici e ca și cum cineva se luptă pentru a-și realiza dorința. Poate ești tu. Apoi, pentru casă avem o surpriză. Cineva îți face o surpriză sau poate tu pregătești o surpriză unei persoane din jurul tău. Hai să vedem despre ce este vorba cu surpriza. Bun, are legătură cu niște lacrimi pe care cineva le are. Sau are legătură cu o situație în care tu ai stat singur, înlăcrimat și mai văd faptul că cineva te dorește. Poate surpriza este cineva care te invită undeva anume, cineva care vrea să se apropie mai mult de sufletul tău. Și văd un noroc pe care tu îl vei avea. Poate un noroc pe care l-ai avut deja în legătură cu niște lacrimi, în legătură cu o situație care nu ți-a plăcut. Apoi, pe neaștepta, nu, în curând, uite, bani mulți, îți intră niște bani de undeva. Urmează să-ți intre niște bani sau poate îți cumperi ceva scump, mergi într-un loc scump. Văd aici o întâlnire pe care cineva ți-o solicită. Este o întâlnire cu o persoană dragă ție, în curând. E ca și cum cineva vrea să se întâlnească cu tine, cineva vrea să discute cu tine. Da? Și avem dragoste sinceră, iubire, bucurie. Wow! Dar interesant este că, uite, a ieșit o carte, proces și judecată. Deci aici e ca și cum aștepți un răspuns de la cineva. Sau poate ai o întâlnire cu o persoană în care stați, discutați sincer și vreți să clarificați o situație. În viitor, o veste bună. Primești un e-mail, primești un apel telefonic, un mesaj și să vedem despre ce este vestea asta bună, cu ce are legătură. Vestea bună are legătură cu o persoană alături de care tu te simți foarte bine.
Poate niște musafiri care îți vin în vizită sau tu te gândești să mergi undeva în vizită. Hai să vedem ce nu știi tu. Tu nu știi despre o bucurie mică sau e ceva ce nu cunoști în legătură cu un copil. În legătură cu o pagubă pe care cineva o are. E cineva care a trecut printr-o despărțire sau cineva care trece printr-o despărțire și dacă ai ști de chestia asta, cu siguranță te-ai bucura. Sau nu știi faptul că cineva are niște probleme în legătură cu un proiect sau în legătură cu un prieten, în legătură cu o înțelegere pe care cineva a făcut-o. Pe neașteptate, o persoană vicleană, pe neașteptate cineva îți scrie, cineva îți dă mesaje. Pe neașteptate este o persoană aici care parcă vrea să te cucerească sau vrea să te convingă de un anumit lucru. O veste rea, deci cineva care pregătește ceva anume și care poate avea legătură cu o problemă, poate o problemă de sănătate sau o problemă a unui prieten. Pe neașteptate e o persoană vicleană care are parte de o problemă, fie de sănătate, fie o problemă financiară, pur și simplu primește o veste care nu-i place, nu-i convine. Da? Și pe neașteptate persoana asta vrea să se revadă cu tine. Ce o să te mire? O să rămâi surprins de lumina de la capătul tunelului care apare în viața ta. Deci vei rămâne surprins de o rezolvare care apare. Cineva care te invită undeva, primești o invitație de la un prieten, de la un coleg. Uite, o să rămâi surprins de o invitație pe care o primești în legătură cu sărbătorile sau în legătură cu o petrecere pentru alții dintre voi. Primești o invitație undeva. Ia să vedem noi ce nu știi tu aici. Nu știi o hotărâre oficială pe care cineva a luat-o. Poate e ceva legat de o casă. Poate este ceva legat de niște prieteni de-ai tăi care au aici niște probleme și tu nu știi. Am zis pe neașteptate, uite, pe neașteptate să știi că cineva îți urmărește drumul aici sau te întâlnești cu o persoană când faci un drum. Cineva vrea să știe totul despre tine. De ce nu? Este ceva legat de o sumă de bani? Ia să vedem ce o să te mir. Bun, o să rămâi surprins de niște probleme sau de o nedreptate pe care cineva o face. Ce o să te mire. Da? Și are legătură cu niște gânduri de final. Cineva vrea să închidă ceva anume. Deci o să rămâi surprins aici de niște discuții pe care le ai tu. Hai să vedem și acest oracol. Ce-i cu persoana asta vicleană? E cineva care vrea să repare lucrurile între voi. Poate este o fostă iubire, un fost prieten, cineva din viața ta. Și persoana asta se confruntă mereu cu amintirile tale, cu tine. Pur și simplu e ciudat. Da? Poate este o persoană care are probleme de gândire sau are probleme în general vorbind, pentru că văd că persoana asta ascunde ceva în legătură cu tine. Și uite, persoana asta se simte pierdută fără tine. De asta tot vine aici ca o persoană vicleană, ca o vulpe și tot încearcă să facă lucrurile cumva. Ce o să te mire?
O să te surprindă faptul că cineva nu va fi disponibil din punct de vedere emoțional. Cineva îți va spune că regretă ceva anume. Tu cumva intuiești deja chestia asta. Da? Cineva e ca și cum îți spune, vreau să-mi schimb comportamentul, vreau să-mi schimb modul în care acționez. Foarte interesant. Hai să vedem și un ultim mesaj din partea îngerilor romantici. Ia uite, o împăcare. Cineva vrea să se împace cu tine. Cineva se întoarce aici clar din trecutul tău. Poate o fostă iubire, poate un fost prieten. E pasiune, e intens, doar că îngerii zic așa, să fii atent la steagurile roșii, să fii atent la acele semne pe care universul ți le oferă. Poate e bine să reiei legătura cu persoana asta, poate ai ceva de învățat, da? Pentru că, uite, mie mi-apare o separare. E clar aici că a fost o separare sau dacă nu a fost deja separarea, aici clar mi-apare împăcare, da? Cu o persoană din trecut sau veți avea discuții despre separare și apoi vă împăcați. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 1. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături până la final. Dacă dorești și tu astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Îți mulțumesc că m-ai urmărit și să ne revedem cu bine și la un alt număr sau la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă. Bine ați revenit, dragii mei, cei de la numărul 2, cei care ați ales piatra roz. Hai să vedem așadar ce mesaj are tarotul pentru numărul 2. Îți mulțumesc că mă urmărești, îți mulțumesc că mi ești alături. Hai să vedem, dragii mei, mesaje din partea tarotului. Dacă dorești o astfel de citire, găsești oricând pe aplicația Tarot by AI, momentan disponibilă doar pe Android. Hai să vedem, dragii mei, numărul 1, piatra roz. Ce trebuie să știți? Numărul 1. Bun, văd aici o persoană vicleană, e cineva care stă așa la pândă, cineva care vrea să afle mai multe lucruri despre tine. De asemenea, văd aici o nouă persoană pe care ai cunoscut-o sau o nouă persoană pe care urmează să o cunoști. Poate să fie vorba despre o femeie matură, cineva care își face niște planuri sau poate să fie o persoană inteligentă care încearcă aici să te ajute. Pentru tine avem realizarea dorințelor. Se pare că ești într-o perioadă în care dorințele tale pot să devină realitate. Însă, simt că este vorba despre ceva frumos pentru sufletul tău, mai mult. Niște vești bune pe care le-ai primit sau pe care urmează să le primești. Și aceste vești au legătură cu un final, cu un sfârșit. Poate este ceva legat și de o poveste de iubire. Sunt niște noutăți în legătură cu o ceartă între femei sau cu o neînțelegere. Poate să fie ca un fel de agitație aici, privind iubirea, privind banii, privind o situație anume. Ceva nu pare foarte clar. Pentru casa ta avem o petrecere, o amiciție, deci poate îți vin persoane în vizită, petreci, poate mergi tu la o petrecere sau îți vin niște musafiri. Văd o petrecere, văd ceva frumos aici și avem mesajul tranziție, schimbare. Deci aici e clar că la o zi sfântă, la o zi mare apare o schimbare pentru casa ta. Poate se schimbă planurile pentru sărbători, da? Uite persoane care îți vin în casă de la distanță mare sau tu poate te duci undeva la distanță mai mare, într-o excursie, într-o vacanță. Și pentru casa ta eu văd aici un noroc neașteptat, o bucurie foarte mare în legătură cu o scrisoare, în legătură cu un mesaj pe care îl primești.
În curând ai parte de o surpriză. Cineva vrea să te surprindă. Poate primești un mesaj, poate te întâlnești cu cineva pe neașteptate. Bun, surpriza ține de cineva care te dorește, cineva care vine așa către tine deodată și îți spune gata, hai să ieșim în oraș, vreau să te cunosc mai bine, sau cineva care îți scrie, care îți dă un mesaj. Poate e ceva legat de o persoană care riscă foarte mult, da? Este cineva care merge haotic așa prin viață, care riscă la orice colț. Dacă ești o persoană singură, uite, cineva se pare că vrea să te cunoască mai bine în viitorul apropiat. Apoi, avem aici niște piedici. Deci e ca și cum vrei să faci un drum, dar nu reușești să ajungi la destinație și până la urmă o colești și mergi în altă direcție. Poate să fie și o separare a unor drumuri aici pentru unii dintre voi. În viitor văd niște piedici legate de o persoană vicleană sau o persoană care încearcă aici să nu te lase să pleci. Și are legătură cu o casă străină. În viitor. Poate mergi undeva și acolo sunt niște piedici, acolo ceva nu funcționează. Ce nu știi tu? Nu știi faptul că în legătură cu o situație anume, aici apare o rezolvare, apare acea lumină de la capătul tunelului. Să nu disperi pe neașteptate, da? Pentru că, uite, tu nu știi că cineva vrea să te revadă. Cuiva este dor de tine. Și, uite, pe neașteptate cineva îți vine în vizită sau cineva te invită undeva anume. Eu văd clar aici niște întâlniri pe care tu urmează să le ai, da? Ei, uite, pe neașteptat apare o pagubă sau o pierdere. Ceva se sparge, ceva se strică. Da, uite, interesant e că paguba asta e cu mare bucurie pentru tine. E ca și cum te bucuri că s-a spart un rău, te bucuri că ceva nu a mai funcționat. Poate cineva din jurul tău are o pagubă, pentru că văd aici o bucurie mare și o bucurie mai mică sau două persoane bucuroase și are legătură și cu dragostea pentru unii. Sau poate avea legătură cu o persoană foarte dragă sufletului tău. Ce o să te mire în toată situația asta este o cununie, o relație. Ce o să te mire este o înțelegere pe care o faci cu o persoană. Faptul că te împaci cu cineva, faptul că ai niște discuții aici cu o persoană privind o căsătorie, privind un proiect pe care îl faceți împreună, sau vei rămâne surprins de un cuplu. Da? Și are legătură cu o femeie matură și cu o sumă de bani. O persoană geloasă. Deci tu o să rămâi surprins aici de gelozia unei persoane sau de o reacție neașteptată a unei persoane din jurul tău. Poate e ceva legat și de o problemă de sănătate a unui bărbat din jurul tău. Ia uite, deci o să te surprindă dragostea asta sinceră de care cineva dă dovadă. Și are legătură cu o sumă de bani sau are legătură cu o casă, cu o mașină, cu un loc scump sau cu ceva foarte important aici. Da? Hai să vedem și acest oracol ce zice. Ok. Se pare că tu nu știi aici că cineva se luptă cu demonii săi interiori. Da? Cineva care spune că se simte atras de tine și că nu vrea să renunțe la relația asta, la situația asta.
E o persoană pe care, nu știu, tu poate ai alungat-o din viața ta sau poate nu mai vrei. Pe neașteptate, cineva îți spune că regretă ceva anume. E ca și cum cineva servește ceva și după aia vine către tine și îți spune că regretă. Ce o să te mire? Ia uite, au sărit 3 mesaje. Cineva care sabotează o relație. Și cineva care, uite, îți va spune aici, de fapt te va întreba dacă vrei să-i oferi o a doua șansă. Pentru că este o persoană care vrea un nou început alături de tine. Deci tu vei rămâne foarte surprins de reacția unei persoane din jurul tău. Cineva care se simte foarte atras de către tine. Pasiune, dorință și e cineva căruia este rușine de felul în care te-a tratat. Foarte interesant. Ia să vedem despre ce e vorba. Are legătură, da, cu cineva care nu e sincer. Deci cu o persoană care poate te-a furat, te-a mințit, te-a trădat. Și cineva care vrea un nou început. Și uite, tu aici vei primi o veste interesantă privind o călătorie îndepărtată, privind o speranță mare pe care o ai. Pe neașteptate, tu aici afli de un final. Ceva care se închide, legat de casa ta, de familia ta, ceva legat de viața privată. Să vedem ce zic îngerii romantici. Îngerii romantici zic să renunți la control. Fie tu trebuie să renunți la a mai controla situația și să o lași să se manifeste într-un mod natural. Fie cealaltă persoană, cineva e cu controlul aici. Și văd pasiune, atracție, dar în același timp separare. Cineva nu vrea să fie în relația asta, cu toate că se simte atras. Și interesant este că avem acest mesaj. Îngerii zic să preiei controlul înapoi asupra vieții tale, că e cineva aici care e ca la închisoare. Poate tu ești persoana asta. Ești închis acolo în ceva. Există o chimie foarte mare undeva anume. Și atunci poate îngerii zic să nu mai controlezi această atracție pe care o ai, această dorință de a pune, nu știu, poate e vorba de o pasiune pe care o ai, de un talent pe care îl ai și pe care vrei tu să-l pui în practică, dar în același timp îți spui nu, că ce o să zică lumea, nu, că sigur nu o să meargă. Da? Uite, lasă-ți prietenii să te ajute, ai o discuție sinceră cu oamenii din jurul tău, că ăștia te pot sfătui, te pot ajuta. Dragii mei, acestea au fost previziunile pentru numărul 2. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag, vă mulțumesc că mi-ați stat alături. Dacă dorești o astfel de citire, te invit oricând pe aplicația Tarot by AI. Accesul în aplicație este gratuit pentru toată lumea. Te îmbrățișez, îți mulțumesc că mi-ai stat alături și să ne revedem cu bine și data viitoare.